Salutare, dragi pescari! Vreau să vă pun o întrebare pentru că sunt foarte curios ce o să răspundeți. Deci dacă ar fi să alegeți, să fiți obligați să alegeți între culoarea voastră preferată și aroma voastră preferată, deci să depindă viața voastră de alegerea asta, ce ați alege? Culoarea voastră preferată sau aroma voastră preferată? Și dacă vreți să spuneți și de ce, aștept niște răspunsuri în comentarii. Fire întinse!